Ne punem întrebarea, când oare începe să îmbătrânească pielea noastră și ce putem face ca să oprim cumva acest proces? Nu știu dacă știți, dar pielea arată deja primele semne a îmbătrânirii de la 25 de ani. Dacă avem un stil de viață mai puțin sănătos, consumăm cafea în exces, mâncăm mâncare mai puțin sănătoasă, fumăm, pielea îmbătrânește mai repede. Da, avem instrumente de a opri cumva evoluția timpului, dar totuși este bine să ținem cont că și factorii nocivi din exterior cumva ne influențează. Deci micșorăm influența factorilor nocivi din exterior și totodată neapărat folosim uleiuri esențiale. Uleiurile esențiale dintotdeauna au fost folosite în procedeele de a menține frumusețea și dintre femeile binecunoscute care au folosit puterea lor, clar că a fost Cleopatra. Din toate poveștile, din toate legendele, se spune că anume ea era cea care folosea uleiul esențial de trandafir, uleiul esențial de lavandă, laptele de măgăriță. În toate acestea făcea băi și băile respective, clar că îi transformau într-un mod miraculos pielea. Haideți și noi să învățăm un pic din micile secrete aromaterapeutice pentru piele. Să începem cu tenul normal. Este un ten sănătos, este un ten care are un luciu și o culoare frumoasă, este foarte bine hidratat, dar totuși avem nevoie și de susținerea uleiurilor esențiale. Ținem cont că pentru piele avem nevoie de amestecuri de compoziție de 1%. Deci ne reamintim care sunt compozițiile de 1% și din acest context preparăm amestecurile noastre aromate. Din punctul de vedere al bazei, al uleiurilor de bază, putem să folosim câteva tipuri de ulei vegetal pentru tenul normal. Este uleiul de jojoba, este uleiul de migdale, este uleiul de piersică, este uleiul de caise și putem folosi și uleiul din semințe de struguri. Deci avem 5 tipuri de uleiuri vegetale, alegem pe cel care ne place cel mai mult, important să fie de presare la rece. Din uleiuri esențiale, în calitate de uleiuri tonice, putem folosi rozmarinul, putem folosi mușcata, putem folosi lămâia. Toate ele ne dau o nuanță vie, practic ele umplu pielea noastră cu foarte multă energie. Da? Deci astea sunt uleiuri tonice. Avem nevoie uneori și de uleiuri esențiale cu efect calmant asupra pielei și în cazul ăsta ideal va fi să folosim uleiul esențial de ylang-ylang, uleiul esențial de santal, uleiul esențial de trandafir, de neroli, de lavanda. În cazuri în care avem o iritație apărută din senin pe pielea noastră normală, putem folosi uleiul esențial de mușețel, este foarte bun, în cantități mici, este și el foarte benefic tenului normal. Dacă vrem să facem o mască de curățare sau un tonic cu efect de curățare a tenului, folosim uleiul esențial de arbore de ceai, de lavandă, va fi foarte bun și uleiul de rozmarin sau uleiul de lămâie. Neapărat ținem cont, deci reținem informații, sunt uleiuri fototoxice, lămâia și portocalul, nu le aplicăm pe piele înainte de a ne expune la soare. Dacă este vara, cel mai bine citricele este să fie folosite seara, atunci când deja nu ne mai expunem la soare, deci trec ceva ore până dimineață și de dimineață folosim alte tipuri de uleiuri, dar nu citrice. Ca o mică rețetă ce putem face noi în condiții de casă, o mască pentru un ten normal, vă recomand să folosiți argila cosmetică, fie cea de culoare albă, fie de culoare bleu, fie cea de culoare verde. La 2 linguri de argilă se pune o linguriță de ulei vegetal neapărat, puteți pune și un pic de apă până să obțineți o consistență smântânoasă a acestei argile și în toată compoziția aceasta se pune o picătură de trandafir și o picătură de mușcată. În funcție ce efecte mai vreți să obțineți de la masca respectivă. Dacă va fi de tonifiere, putem să punem trandafir cu rozmarin. Da? Rozmarinul la fel va energiza mult tenul nostru, da? Va da o luminozitate. Putem să folosim trandafir cu lămâie, putem să punem ylang-ylang cu trandafir. Deci
jucăm din uleiurile esențiale recomandate, important este să puneți doar 2 picături per total. Aplicați masca pe față, evitați zona ochilor, lăsați masca pentru un 15-20 de minute. Să știți că ea nu se va usca pe piele și acest lucru este corect, fiindcă noi am pus ulei vegetal, am pus uleiul de jojoba și argila își va îndeplini efectul său de detoxifiere din profunzimea pielei. Uleiurile esențiale vor revigora pielea, vor avea și efectul de hidratare și de hrănire, dar și anti-aging. Și după 20 de minute această mască se spală cu apă călduță, după care nu mai aplicați absolut nimic pe piele, fiindcă pielea va fi și hidratată și hrănită. Pentru o piele uscată, din uleiuri vegetale sunt mai mult recomandate uleiul vegetal de cocos, untul de cocos, este recomandat uleiul de avocado, este foarte benefic uleiul de susan, puteți folosi uleiul de argan, la fel pentru pielea uscată, da? Deci avem câteva uleiuri. Uleiul de susan de regulă este destul de aromat și nu toate femeile îl acceptă. De cele mai deseori, avocado și arganul sunt preferatele tuturor, deci alegeți unul din aceste uleiuri vegetale. Din uleiurile esențiale putem, pe post de tonice, să folosim uleiul esențial de portocal. Deci, vedeți, pentru tenul normal este lămâia, pentru tenul uscat este uleiul esențial de portocal. La fel este rozmarinul și este tămâia. Astea sunt tonice. Dacă vrem să obținem un efect calmant, folosim lemnul de trandafir, putem folosi lavanda, folosim ilang-ilangu, folosim neroli, este mușcata, este mușețelul și santalul. Și pentru uniformizarea tenului vom folosi lemnul de trandafir, la fel este mușcata foarte bună și feniculul. Atenție, doar la fenicul punem cantități mici, deci din toată compoziția, doar o picătură de fenicul. De ce feniculul este benefic pentru tenul uscat? Fiindcă el stimulează producerea de estrogeni. Da? Iar estrogenii sunt și ei responsabili atât pentru cantitatea de colagen și de elastină, cât și pentru o hidratare adecvată. Și pentru tenul uscat pot să vă recomand o loțiune, da? Sau un ulei de curățare a tenului. Putem să luăm 100 de ml de ulei vegetal și dacă noi folosim arganul sau avocado, este bine să le combinați. Putem pune 50% argan, 50% avocado, da? Sau combinăm 50% avocado și adăugăm un pic din ulei de piersică. Deci avocado este un ulei mai gras și la acest ulei gras putem adăuga fie ulei de piersică, fie ulei de caisă, ceva mai fluid. Da? Și la acești 100 ml de ulei vegetal adăugăm 3 picături de trandafir, adăugăm 3 picături de neroli și 3 picături de iasomie. E un trio care are efect puternic anti-aging, puternic de hidratare, dar și de hrănire intensă a tenului. Ținem minte că uleiurile esențiale vor capta toți nutrienții dintr-un ulei vegetal și vor duce acești nutrienți valoroși în straturile profunde ale pielei. Cu acest tonic de curățare, deci e un ulei de curățare, dar și e un ușor tonic, puteți să-l folosiți pe tenul deja curățat cu un gel de spălare, specific pentru tenul uscat, și puteți să nu mai folosiți niciun fel de cremă hrănitoare sau de hidratare, fiindcă acest amestec își va face efectul și pe post de curățare și pe post de hidratare. Pentru tenul gras, din uleiuri vegetale, este cel mai recomandat uleiul de jojoba. El poate fi folosit ca atare sau în combinație cu uleiul de piersică, uleiul din semințe de struguri sau uleiul de migdale. Deci fie îl combinăm 50 la 50, fie folosim doar uleiul de jojoba. Din uleiuri esențiale, pe post de uleiuri tonice cu efect tonic, este bradul, este rozmarinul, este ienupărul, este lămâia, este mușcata. Totodată avem nevoie și de calmante, fiindcă tenul gras totuși uneori poate fi și un pic mai iritat și aici ne ajută foarte mult uleiul esențial de paciule,
va fi foarte benefic ylang-ylang-ul, portocalul în cazul ăsta, chiar dacă lămâia este mai benefică pentru tenul gras, este foarte bun și recomandat și mușețelul în cazul tenului gras, în special dacă este iritat foarte mult. Pentru netezirea și uniformizarea tenului este recomandată lavanda, lămâia, paciuli la fel, fiindcă el uniformizează foarte mult. La fel, pentru tenul gras sunt benefice măștile cu argilă și în cazul în care vrem să facem o mască cu argilă, este bine să luăm o argilă verde. La fel, la 2 linguri de argilă se pune o linguriță de ulei de jojoba, punem 2 picături de paciule, o picătură de rozmarin și una de lămâie. Și veți vedea că tenul după o astfel de mască se simte mult mai proaspăt, mai revigorat, mai fresh. E ca și cum poate respira mai ușor. Totodată argila va curăța porii îmbăxiți și e senzația că ai scăpat de niște kilograme în plus de pe fața ta, fiindcă s-a dus tot ce înseamnă îmbăxirea porilor și se reglează în timp și formarea de sebum. În momentul în care avem un ten gras, nu este recomandat să folosiți tonice în bază de alcool. Este mai bine să folosim fie tonice pe care le preparăm noi în bază de apă și putem să luăm ca bază pentru amestecarea uleiurilor esențiale glicerină, sau este cel mai corect să folosim apele florale. Pentru o piele mai grasă, pentru o piele mai iritată, apele florale sunt varianta cea mai confortabilă și mai corectă pentru a tonifia pielea. Mai există și tenuri mixte. Tenurile mixte de regulă le întâlnim foarte des, le întâlnim și la tineri, dar și în perioada de premenopauză. Sunt uleiuri esențiale care se potrivesc și pentru tenurile mixte, și pentru tenurile uscate, și pentru tenul gras, deci pentru toate tipurile de ten. De regulă este ylang-ylang și este mușcata, poate fi și lavanda și tămâia, deci practic 4 uleiuri esențiale care le putem folosi la orice tip de ten. Indiferent că este în vârstă, că nu este în vârstă tenul, da, cum arată, deci este benefic și reglează formarea de sebum. De cele mai deseori, uleiurile esențiale în acest caz la fel se aplică fie într-o loțiune sau într-un ulei pentru demachiere, fie într-o mască care se folosește o dată pe săptămână. Puteți să schimbați uleiurile esențiale, puteți să le folosiți în combinații sau doar unul din uleiurile esențiale. Uleiurile esențiale cu efect anti-aging, aici clar că avem florile în primul și în primul rând și este trandafirul, este iasomie și este neroli. Un efect anti-aging și de lifting pronunțat îl are uleiul esențial de paciule. În general, uleiul esențial de paciule este recomandat tuturor persoanelor la care practic le pică fața, da? Deci în special după curele de slăbire, deci fie pe față avem nevoie de un lifting intens, fie pe pielea corpului, când la fel după o cură de slăbire mai intensă, vedem că cumva pielea nu arată foarte bine. Și atunci paciuli în combinație, cum am spus, fie cu iasomie, cu trandafir, cu neroli, ne dă efectul ăsta miraculos. Un efect de lifting destul de bun îl are și lemnul de trandafir, da? Deci putem să-l folosim și pe el, cu atât mai mult că lemnul de trandafir este excepțional într-un ten inflamat, iritat, cu tendințe spre înroșire. Din uleiurile vegetale, pentru un ten mai flasc, unde s-a mai pierdut din elasticitate, sunt jojoba, este avocado, dar la care să adăugăm un pic din ulei vegetal din luminița nopții sau ulei din semințe de rodie. Sunt uleiuri vegetale care stimulează mult și formarea colagenului și a elastinei. Conțin foarte multă vitamina E naturală, hrănesc intens pielea și readuc vitalitatea și acea fermitate a tenului pe care o avem când este tenul tânăr. În momentul în care avem un ten mai sensibil, mai cu tendințe de înroșire,
care se înroșește la ger, se usucă și chiar ai senzația că crapă ușor sau când apare cuperoza. La fel putem folosi anumite uleiuri esențiale. Este lemnul de trandafir, este lavanda, este neroli, trandafirul, mușcata în cantități mici. Din uleiuri vegetale este jojoba și avocado. Este foarte bun în cazul ăsta și uleiul din semințe de rodie. Cam astea sunt de bază, da? Deci avem nevoie și de niște uleiuri mai fluide în principiu, deci nu folosim unturi în cazul ăsta, folosim uleiurile mai fluide, dar totodată care rapid regenerează țesuturile și scot din inflamație. În momentul în care noi ne-am preparat un amestec de ulei vegetal și uleiuri esențiale, ținem cont de faptul că doar uleiul de jojoba este, să zic eu, are un termen de valabilitate mai mare, este conservant în sine și nu râncezește foarte repede, deci poate să ne țină mai mult timp. În rest, toate celelalte uleiuri vegetale vor avea un termen de valabilitate între 3 și 6 luni. Deci nu preparăm cantități mari pentru a fi folosite pe parcursul a multe luni. Putem totodată îmbogăți produsele noastre cosmetice pe care le avem, da? Cremele noastre pe care le avem, loțiunele sau tonicele pe care le avem. Da, e voie, putem să le îmbogățim cu uleiuri esențiale. Important este să știm sau să fim siguri că produsul nostru cosmetic nu conține parabeni, conține foarte puțini conservanți, deci cu cât mai puțini conservanți conține produsul nostru cosmetic, noi putem să-l îmbogățim cu un ulei esențial. Oricum nu recomand și nici nu se recomandă să adăugați în tot volumul cremei uleiul esențial. Cel mai corect este fie punem într-o cutiuță mică un pic de cremă care să ne ajungă pentru 2-3 utilizări, sau luați o doză de cremă, punem doar o picătură de ulei esențial și de regulă în felul acesta se folosește iasomia, neroli și trandafirul, fiindcă ele deja sunt în diluție, ele nu se comercializează în stare pură, deci deja este o diluție potrivită și pentru piele. Se pune o picătură în această doză de cremă, se dă printre mâini și se aplică pe față, gât și decolteu. Da? Sau, deci cum am zis, ne uităm la compoziția cremei. Dacă în ingrediente lipsesc conservanții sau nu sunt atât de mulți, să știți că în această cremă sau în acest tonic sau loțiune puteți adăuga uleiurile esențiale necesare tenului vostru. În fiecare casă găsim o mică farmacie. Eu zic că putem să înlocuim o multitudine de medicamente alopate cu anumite uleiuri esențiale. Îți plac uleiurile esențiale și nu știi ce să faci? Nu știi cum să le folosești? Nu știi care ți s-ar potrivi? Prin intermediul acestui masterclass vei descoperi ce este aromaterapia, care sunt diferențele dintre uleiurile esențiale de calitate și cele mai puțin calitative, cum să citești corect o etichetă, de ce fel de uleiuri esențiale ai nevoie în trusa ta de farmacie de acasă. Fii atent ce uleiuri esențiale folosești, deoarece și plantele au contraindicații. Cum să folosești uleiurile esențiale pentru tine, pentru copii. Prin efectul uleiurilor, dar și prin masarea degetelor noastre, creăm o stare de liniște interioară și putem să inducem această stare de somn. Cum să-ți menții sănătatea? Cuișoarele este unul dintre cele mai eficiente remedii împotriva virozelor, împotriva bacteriilor și împotriva fungilor. Bronșitele, de regulă, se vindecă fără tratament alopat. Cum să-ți menții un ten frumos, sănătos și tânăr? Toate mișcările se ducă spre tâmple și de la tâmple să curgă spre clavicule, acolo unde avem ganglionii limfatici. Cum să-ți crești nivelul energetic? Cum să te relaxezi? Toate uleiurile din flori, cele care echilibrează sistemul hormonal și clar că echilibrează și starea noastră emoțională și nervoasă. Cum să faci masaje? Este un amestec cu efect afrodiziac și am pus în compoziția un ulei de argan, ulei de ilang-ilang, ulei de patchouli și santal.
și multe alte lucruri interesante. Neapărat în sarcină, doza de uleiuri esențiale se înjumătățește. În cazul micozelor plantare, uleiurile esențiale de bază sunt arborile de ceai. Dacă vrem să influențăm hormonii noștri, niciodată nu înghițim uleiul esențial. Dacă eu vreau să-l fac anticelulitic, respectiv va fi aplicarea mai mult locală și atunci ne uităm care este concentrația. Este de 4%, fiind medic și fiind medic aromaterapeut, sunt foarte atentă atât la calitatea uleiurilor esențiale, cât și la dozajele și metodele lor de utilizare. Cât timp și de câte ori înghițim uleiul esențial? Dacă e vorba de o răceală sau de o infecție urinară, este 7, maxim 14 zile. Inclusiv un pic de distracție. Cum să folosești uleiurile esențiale în bucătărie. La borcanul de 400 de grame cu miere se pun maximum 2 picături de salvie. Uleiurile esențiale, fiind niște remedii foarte puternice, ne ajută să resetăm funcția corpului nostru, ne ajută să declanșăm procesele de autovindecare, ne ajută să creștem din punct de vedere spiritual, ne ajută să învățăm să gestionăm emoțiile și în final ne ajută să fim sănătoși pe planul fizic. Uleiurile esențiale au puteri magice și miraculoase. Sunt Angela Laur și acesta este masterclass-ul meu. Disponibil acum pe life-university.ro.